Proverbe despre femei. Cu femeia rea să trăiești e mai rău decât toate relele din lume. Ferește-mă, Doamne, de foc, de potop și de femeia rea. Mai bine mănânci numai pâine cu apă decât să trăiești cu o femeie rea. Cu femeia rea îmbătrânești, cu cea bună întinerești. La femeia frumoasă e bine să privești, cu cea deșteaptă e bine să întinerești. Fără bărbat e ca fără cap, fără femeie e ca fără minte. Femeia care își cârmuiește bine casa este o avuție de neînlocuit. Unde s-au strâns 10 femei, gata și tribunalul. Inima femeii este ca timpul de primăvară. Femeia care știe să se supună soțului face să se răsucească luna pe degetul ei cel mic. Femeile sunt ca norii, când se întâlnesc, tunetele nu întârzâie. Femeia cea mai lăudată este cea care nu vorbește nimic. Femeia îngrijită se cunoaște după hainele bărbatului ei. Cu rochia ei de seară, cu strălucirea și dorința de a plăcea, în femeie a licărit un pic curtezană. Femeilor le plac mâncărurile acre și picante și soții autoritari. O femeie respinge uneori tocmai ceea ce o incită mai mult. Femeile sunt ca trandafirii, ale căror flori frumoase, după ce abia s-au deschis, se și ofilesc. Femeia este o creatură pe care cu cât o cunoști mai bine, cu atât o înțelegi mai puțin. Femeile sunt temelia educației în fiecare generație. Femeia care tace, mai deșteaptă-i ca savantul. La ce bun să contrazici o femeie? E mult mai rentabil să o lași să schimbe singură părerea. Femeia ca femeie se schimbă și îmbătrânește. Mama ca mamă nu se schimbă și nu îmbătrânește. Cearta fără femeie nu se poate. Femeia înșală numai pe cel pe care îl iubește, pe ceilalți îi părăsește pur și simplu. Și deșteaptă și frumoasă și de vreme acasă. Femeia vede unde bărbatul abia zărește. Femeia curvă a zis, iubitule, bine faci, dar rău plătești. Bărbatul are ochi să vază, femeia are ochi să fie văzută. Femeia are 9 suflete ca pisicile. Tuturor ne plac citatele despre prieteni și prietenie. Sunt frumoase, sunt emoționante, ne ung pe suflet. Într-o oarecare măsură, la fel sunt și proverbele despre prietenie. Însă vorbele pline de înțelepciune spuse din popor sunt ceva mai realiste și au o doză de adevăr puțin mai dură. Ce este prietenia? Ce înseamnă un prieten adevărat? Câți prieteni buni avem? În viață toate răspunsurile le găsim în cele 22 de proverbe despre prietenie de mai jos. Proverbe despre prietenie. Un prieten face mai mult decât o pungă cu bani. Niciodată pentru un prieten nou nu le păda pe cel vechi. Un prieten în viață e mult, 2 înseamnă foarte mult, 3 e aproape imposibil. Orice să fie nou, dar prietenul vechi. Prietenul la vreme de nevoie se cunoaște. Prietenul adevărat și prin ascuns te ajută fără a ta știre. Cine are un prieten bun nu mai are nevoie de oglindă. Când nu ești sigur de caracterul unui om, privește-i prietenii. Prietenul omului este punga cu bani și sacul cu mălai. Prietenul adevărat e ca sceptrul de împărat. Drumul către casa unui prieten nu este niciodată lung. Atunci când un prieten te roagă, nu există amânare pe mâine. Timpul pe prieten, ca focul pe aur în adevăr îl arată. Prietenia este mâna ce îți șterge lacrimile când viața te doare. Cei mai mulți sunt prieteni de masă, iar nu de nevoie. Prieten fără cusur de vei căuta, niciodată vei afla și niciunul vei avea. Prietenia îndoiește lucrurile și îndulcește necazurile. Spune cu cine te împrietenești ca să spun cine ești. Cel ce se împrietenește cu oameni de treabă se îndreaptă. Dacă prietenul tău este miere, tu nu umbla să-l mănânci de tot. Inima își cunoaște prietenii. Cu prietenul să mănânci, să bei, dar să nu faci alișveriși. Limba prietenului fals e mai tăiasă decât cuțitul. Citate despre prieteni. Cel mai bun prieten
este doar acela care, când ne dorește binele, ni-l dorește de dragul nostru, chiar dacă nimeni nu află. Aristotel. Nu am nevoie de un prieten care se schimbă când mă schimb și eu, care dă din cap când dau și eu, umbra mea face tot asta, foarte bine. Cei mai adevărați prieteni sunt aceia care îți vor sta alături în cele mai întunecoase momente, pentru că sunt gata să înfrunte umbrele împreună cu tine și îți sunt alături în cele mai frumoase momente, pentru că nu le este teamă să te vadă strălucind. Prietenii sunt familia pe care ți-o alegi. Acordul felului de a gândi naște prietenia. Prietenul singur îl cunoști în împrejurări nesigure. Una dintre cele mai frumoase calități ale unei prietenii adevărate este să înțelegi și să fii înțeles. Omul trebuie să aibă și prieteni și dușmani. Prietenii îl învață ce trebuie să facă, iar dușmanii îl obligă să facă ce trebuie. Prietenia îndoiește bucuriile și înjumătățește necazurile. Singura prietenie de preț este cea care s-a născut fără motiv. Însoară-te cu cea mai bună prietenă, mărită-te cu cel mai bun prieten, dacă omul cu care te simți liniștit, confortabil, încă nu este soțul sau soția ta, schimbă acest lucru, desigur, doar dacă nu este vreo rudă de-a ta. Nu înceta să înveți. Dacă vei trece prin viață fără să iei ceva cunoștințe, pierzi foarte mult. Dezvoltă-ți inteligența în continuu. Iartă cât de mult poți. De la supărare nu ai niciun folos. Fă lucruri gratuite, nu cere bani în schimb. Timpul trece mai repede decât crezi, iar odată ce crești, viteza lui se dublează sau chiar se triplează. Unele lucruri nu se pot învăța, ele se simt și se trăiesc. Bogăția materială nu contează atât de mult. Nu te minți. Din trecut poți învăța multe, dar nu poți să trăiești multe. Nivelul bunăstării se măsoară în numărul de momente fericite, dar nu în numărul bunurilor materiale. Trăiește pentru tine, dar nu pentru alții. Învață să accepți critica. Prețuiește oamenii din viața ta. Bucură-te pentru cei ce sunt fericiți. Acceptă-ți slăbiciunile. Acceptă provocările vieții în fiecare zi. Calitatea este mai importantă decât cantitatea. Nu te atârna de lucrurile materiale. Caută oameni cu viziuni diferite asupra vieții și încearcă să le înțelegi ideile. Să trăiești o viață bună e singurul mod de a-i convinge pe cei din jur. Nimeni nu știe tot. Nu este nimic rău sau rușinos în a spune nu știu. Nu permite lucrurilor să pună stăpânire pe tine. Ieși în stradă și fă ceva împreună cu ceilalți oameni. Nu te grăbi. Nu poți să fii pe placul tuturor. Fă greșeli, multe greșeli. Folosește cremă de protecție solară. Încetează să gândești mult și acționează. Cântă și dansează de fiecare dată când ai ocazia. Vei prețui ceea ce ai doar când vei pierde ceva. Dacă nu ai dreptate, înghite mândria și cereți scuze. Oamenii nu sunt singuri în singurătatea lor. Dragostea nu este, desigur, tot ce ai nevoie în viață, dar dacă ea lipsește sub orice formă, viața este pustie. Viața va deveni de un milion de ori mai simplă dacă vei vedea în oameni ceea ce este bun, dar nu ceea ce este rău. Iarba este mai verde acolo unde o uzi. Banii sunt o posibilitate, dar nu un scop al vieții. Nimeni nu îți poate schimba viața în bine. Doar tu o poți face. Rezolvă-ți problemele. Unii oameni doar te pot ajuta în acest drum. Să fii un geniu cu un IQ ridicat nu are niciun rost dacă nu faci ceva bun pentru societate. Oamenii sunt principalele tale resurse. Repetarea este mama învățăturii. Sinceritatea este cea mai bună calitate a unui om. Ascultă mai mult decât să vorbești. Cel mai important este să fii hotărât și să ai o motivație. Nu uita niciodată de faptul că ești om. Oprește cursa nebună a vieții tale, fă o pauză. Tu ești singurul om care poate controla nivelul fericirii tale. Ești fericit atât cât îți permiți tu să fii fericit. Practică mai des activitățile care îți plac decât cele
care ești obligat să le faci. Inspirația contează foarte mult, dar își pierde sensul atunci când nu faci nimic. Fii acum. Tu ești fericit, viața ta este un cadou, prețuiește asta. Multe femei ură sexul anal pentru că bărbații nu știu cum să-l facă. Proverbe de colecție. 20 dintre cele mai înțelepte proverbe internaționale. Născute din nevoia unei filozofii populare, proverbele ascund întotdeauna în spatele cuvintelor un adevăr, o pildă de urmat. Bazate pe experiența de viață, vorbele înțelepte cu valori morale izvorâte din proverbele populare ne dau întotdeauna de gândit. Înțelepciunea popoarelor a strâns de-a lungul veacurilor o adevărată zestre de proverbe a căror profunzime ne mișcă și astăzi. Iată câteva dintre cele mai chipzuite proverbe. Primul proverb spune așa: soarele nu știe cine e corect, soarele nu știe cine a greșit, soarele luminează fără scopul de a încălzi pe cineva anume, cel ce s-a găsit pe sine însuși e asemenea unui soare. Al doilea proverb înțelept spune așa: cine dorește cu adevărat să se ridice sus, va inventa scară. Al treilea proverb spune: soțul și soția trebuie să fie asemenea mâinii și ochilor. Când mâna doare, ochii plâng, iar când ochii plâng, mâna șterge lacrimile. Un alt proverb înțelept, al patrulea, spune așa: fără oameni simpli, nu există oameni mari. Cel de-al cincelea ne spune: necazul e ca și rochia ruptă, trebuie lăsat acasă. Cel de-al șaselea: mai bine e să fii dușmanul unui om bun decât prietenul unui om rău. Cel de-al șaptelea: chiar dacă niciodată nu vei avea nevoie de sabie, trebuie să o porți toată viața. Un alt proverb înțelept, cel de-al optelea, ne spune: dacă problema poate fi rezolvată, nu merită să-ți faci griji pentru ea. Dacă însă nu poate fi rezolvată, e inutil să-ți faci griji pentru ea. Al nouălea proverb ne spune: când există dragoste, și veziculele variolei sunt la fel de frumoase ca gropițele din obrăjori. Cel de-al zecelea ne spune: victoria îi revine celui care va răbda cu jumătate de oră mai mult decât rivalul său. Cel de-al unsprezecelea: se întâmplă uneori că frunza se înneacă, iar piatra plutește. Al 12-lea ne spune că onestitatea excesivă se învecinează cu prostia. Cel de-al 13-lea: să întrebi o rușine pentru un minut, să nu știi e o rușine pentru o viață. Al 14-lea citat motivațional le spune: dacă ai căzut de 7 ori în viață, ridică-te de 8. Cel de-al 15-lea: trebuie să te ferești în viață de 3 lucruri rele: de șarpe, de omul care vorbește frumos și de femeia curvă. Cel de-al 16-lea: după ce ai gândit, hotărăște-te. După ce te-ai hotărât, nu te mai gândi. Cel de-al 16-lea proverb ne spune: micul tunel al furnicii va surpa marele zăgaz. Al 18-lea: cu samuraii lupți ca samuraii, cu tâlharii lupți ca tâlharii. Cel de-al 19-lea ne spune: când omul pierde tot, îi va rămâne învățătura. Iar ultimul citat înțelept pe care l-am ales astăzi să vi-l spun este că ai nevoie de o dovadă că există Dumnezeu? Oare aprinde cineva o torță ca să vadă soarele? Un muncitor prost își dă vina mereu pe uneltele sale. O pasăre în mână valorează mai bine decât două pe gard. Absența face inima să devină mai îndrăgostită. O pisică are 9 vieți. Acțiunea vorbește mai tare decât vorbele. Un diamant cu un defect este mai bun decât o piatră comună care este perfectă. Un prost și banii lui se despart curând. Un bun ascultător este un lingușitor tăcut.
O pană de gâscă este mai periculoasă decât gheara de leu. O inimă fericită este mai bună decât o poșetă plină. O călătorie de mii de mile începe cu un singur pas. Un leopard nu își schimbă petele. În dragoste și în război, totul este posibil. Toți pun sarcini pe un cal datornic. Nu tot ce strălucește este aur. Printre orbi, un om cu un singur ochi este rege. Un măr pe zi ține doctorul departe. O armată de oi condusă de un leu ar învinge o armată de lei condusă de o oaie. Vasul gol face mult zgomot. O oră dimineața valorează cât două seara. Un creier inactiv este atelierul diavolului. O uncie de protecție valorează un kilogram de vindecare. O imagine valorează cât 1000 de cuvinte. O navă în port este în siguranță, dar nu pentru asta este o navă. Nu pui întrebări, nu auzi minciuni. O cusătură la timp salvează 9. Un lucru început este pe jumătate făcut. Cum semănați, așa veți secera. Un copac este cunoscut după fructul său. Câinele care latră nu mușcă. Frumusețea este doar la nivelul pielii. Fii lent în a alege, dar mai încet în schimbare. Cele mai bune lucruri din viață sunt gratuite. Mai bine mai târziu decât niciodată. Mai bine să fii sărac și sănătos decât bogat și bolnav. Traversați pârâul unde este cel mai puțin adânc. Curiozitatea a ucis pisica. Blestemele ca găinile vin acasă la adăpost. Nu mușca mâna care te hrănește. Nu arunca sperle înaintea porcilor. Nu-ți număra puii înainte de a ecloziona. Nu vărsa borcanul cu apă până nu începe ploaia. Nu judeca o carte după coperta ei. Nu ucide gâsca care face ouă de aur. Nu puneți toate ouăle într-un singur coș.
Sacii goi nu pot sta în picioare. Cazi de 7 ori, ridică-te de 8. Femeia inteligentă vorbește pe limba bărbatului.